Salutare prieteni, astăzi vreau să vă arăt din nou colecția mea de popituri pentru că am mai adăugat 3 și adică nu 4 am mai adăugat și vreau să vi le arăt. Bun, o să încep de la cel mai vechi la cel mai nou. Bun, cel mai vechi este acesta, îl știți cu toții. Este fake. Unele popituri le-am dat și na. Va urma un episod cu cum să faci stres boluri. Bun, mai departe. Mai departe am fluturele original. Super. Mai departe mai am acest popit. Ați văzut? Nu am ce să vă descriu. Și pot să-l fac și așa. Mai departe mai am mărul pe care tot îl știți. Bun. Acum, mai departe, am acest popit pe care nu l-ați văzut. Este nou, se aude așa. Este un pic defect la câteva bulinuțe, dar nu este nicio problemă. De exemplu, la ăsta și ăsta, la ăsta și la ăsta este defect pentru că uneori se ridică. Se aude așa. Acesta este. Mai departe mai am acest popit. Este un cerc cu un cancerc și în cercul mic se află o steluță și se aude așa. Acesta este. Mai departe mai am acesta. Astea sunt noi, de la care am început cu inima. Mai departe am acesta. Mai departe l-am pe acesta, este o steluță portocalie. Așa. Dimpelul cel mare nu l-am dat numai că este în mașină. Bun, și ultimul este mini dimpelul, care îl știți. Bun. Acum le voi da note doar la popiturile noi. La acesta dau nota 10 din 10, pentru că este super. Să scrieți în comentarii ce note le dați la popiturile pe care vi le arăt acum. La acesta dau nota 10 din 10, este super. La acesta nota 10 din 10. Și la acesta 9 din 10 pentru că este un pic defect. Bun. Acum vreau să vă spun care a fost preferatul vostru. Mie, sincer, mi-a plăcut cel mai mult dintre toate ăsta, deci ăsta și ăsta. Pentru că, nu știu, se aud fain.
Și dacă v-a plăcut acest vlog, nu uitați să dați un like și subscribe. Pa!